Ar trebui să folosim deja experiența câștigată în timpul pandemiei. Volumul de lucru a fost foarte mare dintr-o dată, într-o perioadă foarte scurtă. Ne-am comunicat că în perioada pandemiei băncile au fost supuse unei cereri mai mari chiar și de 20 de ori decât perioadele obișnuite. Relația pe care o au oare CSLB-ul, da, cu băncile și cu consumatorii ar trebui să preia această experiență, acest câștig de viteză, de discuție, de negociere, de găsirea celei mai bune soluții pentru fiecare în parte. Știu că așteptarea clienților noștri este să putem, schimba condițiile contractuale pur și simplu funcție de piață. Dar uneori piața, de exemplu în situații de criză, poate însemna costuri pe care până la urmă chiar și băncile nu și le pot asuma. Nu mai putem vorbi de bănci care nu se implică în soluționarea alternativă. Vorbim, în schimb, de bănci care se implică mai mult și de bănci care se implică mai puțin. În acest moment vorbim de mii de dosare care s-au soluționat prin centru de soluționare alternativă. Care este motivul pentru care vine un consumator la centru de soluționare alternativă? În proporție covârșitoare. Acela de a încerca să găsească o diminuare a ratei lunare pe care o plătește un consumator la un credit. Sunt oameni care sunt extrem de mulțumiți pentru faptul că intră într-o relație directă cu o persoană, că cineva îi bagă în seamă, cineva îi ascultă și cred că jumătate din problema lor se rezolvă astfel. Mai ales de când pandemia se pune foarte mare preț pe empatie, pe implicare, pe ajutorare, pe latura umană. Până la urmă, ăsta este principalul motiv pentru care noi ne-am înființat. Într-un an de pandemie, o soluție legislativă era, să spunem, binevenită pentru că puteam aborda rapid soluții pentru clienți, puteam implementa rapid soluții pentru mulți clienți în același timp, dar cred că o strategie individuală și, să spunem, aplicată unei probleme individuale ale clienților este favorabilă unei soluții pe termen limitat. Am învățat din discuțiile pe care centrul le-a avut cu clienții și ne-am întors către procesele noastre interne și am spus, trebuie să schimbăm ceva aici, trebuie să comunicăm altfel, trebuie să fim mai prezenți, trebuie să sunăm clienții. Și vreau să vă spun că în 2020, așa ca un exemplu simplu, în 2020, practic, în momentul în care am intrat în procesul de amânare la plată a ratelor, am sunat câteva zeci de mii de clienți prin consilierii din rețea, client de client, să-l întrebăm dacă va avea probleme după ce va finaliza această perioadă de amânare la plată. Având un portofoliu de clienți de 40 de mii care au aplicat anul trecut, am preluat acest portofoliu, am contactat clienții, vorbesc de cei care au aplicat pentru creditele de consum și creditele imobiliare, ceilalți aproape 300 și ceva de mii de clienți pentru care am amânat pentru cardurile de credit și overdraft. A fost o perioadă destul de scurtă și sumele sunt mult mai mici, n-au avut probleme. Iar dintre aceștia care au aplicat pentru creditele de consum și creditele imobiliare, deja suntem în discuții cu o mare parte dintre ei să vedem cum putem găsi acea soluție individuală. Echipa Centrului de Soluționare Alternativă a condus la implementarea unor soluții de rezolvare a acestor probleme ale clienților individual, caz cu caz, aplecându-se mult mai mult asupra problemei efective pe care clientul a întâmpinat-o decât a unei probleme generale. Pandemia, pe lângă tot răul pe care l-a adus, ne-a adus, vrem nu vrem, o accelerare a proceselor. Și dacă ar fi să luăm ceva din lecția care ni s-a aplicat din cauza pandemiei, ar fi aceea că ne-a învățat să fim mult mai rapizi decât eram. Și ne-a mai învățat să căpătăm încredere, să colaborăm cu clienții noștri de la distanță. Moratoriile nu au făcut decât să uniformizeze practicile pe care deja mulți dintre noi din sistemul bancar le puseserăm în aplicare pentru clienții noștri, pentru că înainte de ordonanța 37 am venit deja cu soluții concrete pentru clienții care se regăseau în situația de a nu își putea plăti ratele din cauza înjumătățirii sau chiar mai grav a lipsei veniturilor. Doar dacă mă uit la 2020, am avut o creștere a disputelor soluționate împreună cu conciliatorii de la CSLB
de 45%. Doar amânând ratele, de fapt, nu rezolvăm problema în sine. Trebuie cea mai important lucru, băncile să continue finanțările, să creditare, activitatea de creditare, ca să asigurăm că oamenii vor, o să aibă joburi, o să aibă acces la finanțări, ca să poate să cumpere, fie pentru consum, fie pentru investiții, și încurajăm activitatea economică. Eu nu cred că amânările de rate sau restructurări se poate fi singurul remediu, rețetă pentru rezolvarea situației. Ce se alege aici poate să ne ajute și ca o bază de date, ca o enciclopedie, pentru că vedeți mai multe cazuri, ei văd din diverse bănci, din diverse situații spețe, și practicile bune trebuie share-uit înapoi cu băncile, ca să putem să continuăm acest soluționare amiabilă. Cred că pandemie ne-a învățat, de fapt, dificultățile în viață clienților noștri, fie persoane juridice, fie persoane fizice, poate să fie structurale, poate să fie conjuncturale. Atunci, soluțiile nu poate să fie simple și fixe, trebuie să fie adaptate. Depinde foarte mult de unde vine dificultatea financiară a clientului. Dacă este legată de conjunctură, atunci încercăm să găsim soluții cu amânare de rate, cu renunțare la anumite condiții contractuale. Dacă sunt conjuncturale care vor rămâne pe termen mediu și lung, atunci încercăm să găsim soluții nu doar pentru acest client, dar pentru tot segmentul de clienți care au probleme similare.